demonstrat clar acest lucru. Acum avem mingea la firul ierbii și așteptăm să vedem ce ne arată reluarea. Iată-l pe Octavian Popescu. Pare să fie ieșit, dar încă o dată Acum aici o altă reluare. Acum depinde. Va trebui să așteptăm. Vor pune Mă probabil un gândeam stop la cadru. faptul că partea de sus a mingii s-ar putea să fie în legătură cu Asta solul, așa să este. nu fie ieșit. Asta așa este, dar să nu ne aducem aminte.